Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac citirea colectivă, generală, pentru a vedea care este energia în mentalul colectiv pentru o zi de vibrație 20. Avem pentru astăzi judecata în tarot și grădina în Lenormand. Ce ne pot aduce aceste două arcane? În primul rând, 20 este, dacă le reducem la 2, un număr al energiei feminine și al parteneriatelor. Chestiuni care au legătură cu munca de echipă, cu spiritul de echipă, cu parteneriatul, cu relația, pot apărea astăzi. Relația de orice natură și cu oricine, nu doar cu cineva drag, cu cineva iubit, cu cineva de care ne-am despărțit. Grădina vorbește despre relații sociale, despre rețelele de socializare, despre comunitatea din care facem parte, despre scena publică, despre televiziune, mass media, radio, despre vești care pot apărea astăzi, care țin de întreaga lume, dar și de noi personal, de sfera noastră de interes. Vine cu succes, vine cu confirmări pentru unii dintre voi dacă aveți nevoie de așa ceva. Vine cu evenimente pentru că este o arcană care are legătură cu comunitatea și cu planul social sau relațiile publice în mod normal. Poate aduce vizite. Poate sunteți unii dintre voi invitați la o petrecere sau pot apărea chestiuni legate de invitații, de planificarea unor evenimente și așa mai departe. Are legătură cu casa 11-a, a țelurilor înalte, a idealului. Vedeți că fiecare arcană este interconectată direct cu astrologia. Iar guvernatorul casei a 11-a în astrologia modernă este Uranus, în astrologia tradițională este Saturn. Chestiuni pe care poate vrei să le faci, dar unde s-ar putea pentru unii dintre voi să apară mici piedici sau ceva ce trebuie să iasă la suprafață poate ieși acum. Pentru alții dintre voi pot fi chestiuni legate de cei mai buni prieteni sau de grupurile sociale din care faceți voi parte. Pentru alții dintre voi pot fi chestiuni legate de planuri de viitor, care astăzi să fie în sfera voastră de interes sau în funcție de ce vești auziți, în funcție de ce se petrece în lumea largă, vă faceți și voi planurile pentru viitorul vostru. Judecata vorbește despre discernământ, despre cum să judecăm limpede, despre cum să fim atenți la ceea ce gândim și la ceea ce emitem. Vorbește despre chestiuni care nu rămân așa. În această combinație, să spunem, ceva se topește, un ego se topește, un răspuns iese la iveală, este acel moment oportun, de acum începând și în următoarea săptămână, prin care voi să ajungeți la o concluzie. Asta ne transmit aceste două arcane, că este o perioadă în care ceva din ce este în desfășurare acum, până la urma urmei iese la suprafață sau capătă sens, capătă contur și formă. Se lămurește o situație. Pentru unii dintre voi legală, pentru că arcana grădina poate aduce și chestiuni legate de înșelăciuni sau fraudă. Dacă aveți vreun proces pe rol, este foarte indicat în aceste zile să apelați la rețeaua voastră socială, la rețeaua voastră de oameni, la prieteni buni pentru a vă susține. Pentru alții dintre voi este foarte important să vă folosiți mintea limpede, da? Creierul să vă fie scut, să vă păstrați starea de spirit optimistă, să judecați limpede, pentru că orice frică, orice teamă s-ar putea să vă zguduie și să vă încețoșeze mintea, să nu luați cele mai bune decizii. Pentru alții dintre voi poate ați afla că are loc o petrecere, un eveniment la care voi nu ați fost invitați. Cineva s-ar putea să se răzgândească sau poate cineva a spus că vă vizitează și nu vă mai vizitează acum. Sunt chestiuni care pot apărea, dar care până la urma urmei au ca sens și ca direcție ca voi să aflați adevărul, ca voi să vă lămuriți într-o anumită privință. În astrologie avem luna în leu. Leul este despre noi, ce iubesc eu, ce vreau eu, și o lună în leu este o lună copilăroasă, este o lună care vrea foarte multă atenție. Vrea să fim noi cea mai importantă persoană în discuție sau
Este o lună orgolioasă, să spun așa. Poate fi și o lună jucăușă în care să simțim că ne distrăm, că ne bucurăm. Poate fi o săptămână așa cumva și o zi despre distracție, dar în egală măsură este și o săptămână în care pentru foarte mulți dintre voi s-ar putea să vă fie testat ego-ul. Cum? Tocmai pe mine m-ai lăsat în afara discuției sau pe mine nu m-ai luat în calcul într-o anumită privință? Pot fi chestiuni multiple din toate sectoarele importante din viața voastră. Iar această lună din Leu face un aspect tensionat cu Jupiter din Taur. Cum, când lucrurile erau deja stabilite, acum ne răzgândim? Sau cum, când eu am crezut că în sfârșit pot face un anume lucru, situația se schimbă și mă scoate din zona de confort? Da, pentru că este vorba despre ego și atunci când noi ne gândim doar la noi înșine, nu la toată lumea ca la un întreg, sau când ne gândim doar la bunurile noastre proprii, doar la viețile noastre izolat, atunci lucrurile par să sară de pe șine, pentru că noi suntem un întreg și pentru că dacă continuăm la nivel de umanitate așa, ne ducem către robotizare. Și uite, am aici o carte de ceva ani, nici nu mai știu de unde o am, Epoca mașinilor spirituale, care vorbește despre inteligență artificială, despre studii care s-au făcut încă de la 1900 încoace, despre construirea noilor creiere. Că tot am avut un comentariu acum ceva timp și mă întreba cineva de ce îmi spun părerea mea sau pe cine interesează ce spun eu aici. Păi sunteți pe canalul pe care eu îl gestionez și îl administrez și atunci în momentul în care cineva accesează clipul de aici înseamnă că vine pentru părerea mea, pentru că nu sunt robot. Dar dacă nu este de interes părerea mea, desigur că eu nu mă supăr pentru că nu este acest canal despre mine, pentru că nu asta este important, ci mesajele pe care le livrez. Pentru cine este interesat, desigur să le asculte dacă considerați că vă sunt de folos, pentru că iubesc umanitatea și vreau să mi-o păstrez. Tocmai de aceea este important să ne folosim astăzi mintea. În altă ordine de idei, această zi ne poate aduce exact această vibrație a faptului că dacă mie nu mi este pe plac, cine ești tu să-mi spui mie X, Y, Z lucru. Apoi avem aceeași tensiune dintre Marte și Uranus și uite că se petrec multe pe zona aceasta a Taurului, a stimei de sine, a banilor lichizi, a zonei de confort, de unde este absolut necesar să ne mișcăm din loc, să facem ceva cu viețile noastre, pentru că altminteri tot așteptăm să auzim vești, tot ne rugăm, tot spunem Doamne ajută, dar lucrurile parcă nu se petrec. Nu se petrec pentru că în noi există blocaje pe care doar noi le putem identifica, nu vine nimeni să ne salveze, nu există un salvator în exteriorul nostru, doar noi putem mișca energia și ne putem schimba viața. Avem aspecte favorabile pentru că soarele a intrat în Berbec și ne ajută să ne recăpătăm puțin cheful de viață, să ne recăpătăm puțin dorința de a face lucrurile. Acolo este și Mercur în Berbec și Chiron și Nodul Nord, care cumva ne duc în ipostaze sau în conjuncturi care ne sunt favorabile. Da, uite, în zona aceasta socială. Mai poate aduce această zi, această săptămână temiri ce vești la nivel mondial despre căsătoria cuiva, despre logodna cuiva, despre vreun divorț, pentru că avem totuși judecata, despre chestiuni care au legătură cu scena publică și scena politică. Se petrec fel și fel de lucruri prin lume care sunt departe de zona noastră de control, dar care ne impactează și ne influențează în mod direct. Sunt evenimente în lanț care se desfășoară și care influențează umanitatea. Aveam un aspect tensionat între Luna din Leu și Pluto din Vărsător și aceasta este o opoziție pentru că sunt semne în opoziție. Ce vrei tu versus ce vrem noi. Pluto stă în Vărsător și spune ce vrem noi. Facem echipă odată și pentru totdeauna? Dăm mână cu mână ca frații? Sau vrei doar tu să fii bine? Vrei să contribui să fim bine toți, să trăim în pace și în armonie? Sau vrei doar tu
să fii bine, să ai ce mânca, să ai unde dormi și în jurul tău să fie pustiu, pentru că singur nu vei reuși. Da, este o zi de mare impact și dacă mesajul meu a deranjat pe cineva, mea culpa, însă, din nou, nu sunt robot și iubesc omul din mine pentru că de-aia m-am născut. Să vedem mai departe. Ce ne mai poate aduce această zi? Să aflați despre cununia cuiva, detalii picante despre un cuplu, prieten cu voi. Pentru alții pot fi tentative de împăcare cu cineva drag sau să vă apese un sentiment din acesta foarte puternic, că vreți să știți niște vești de la cineva de care v-ați despărțit. Toate la timpul lor. Fiecare zi este o altă viață. În fiecare zi lucrurile se pot schimba. În fiecare zi avem o șansă. Așa fac citirile. În fiecare zi aveți o șansă să întâlniți pe cineva. Intenția trebuie să fie a voastră și trebuie să fiți foarte conștienți de voi înșivă. Dacă apare vreun blocaj, întrebați-vă de ce este acolo. Ce fac pentru asta? Dacă eu trăiesc undeva și acolo cunosc toți oamenii, pentru a cunoaște pe cineva nou, îmi rămâne la dispoziție mediul online sau să călătoresc, să-mi schimb viața, să fac altceva, pentru că altfel nu vine cineva pur și simplu la poarta mea să mă caute din senin pentru că a aflat că am eu nevoie de un partener sau de o parteneră. Hai să vedem ce ne spune energia. Să strălucești. Este o zi prin care poți străluci. Această strălucire, atenție că vine de la arhetipul leu, unde avem luna. Leul are legătură și cu aurul, cu strălucirea, cu opulența. Deci atenție la ego, atenție la dorințele personale. Unii dintre voi puteți fi remarcați astăzi pentru calitățile voastre deosebite, iar pentru alții dintre voi, atenție la ego. Vorbim aici despre mândrie, ia atenție la aceste lucruri, sau despre faptul că avem capacitatea să ne iubim pe noi înșine și să fim mândri cu cine suntem și cu experiența noastră de viață de până acum. Să îndepărtăm timiditatea, frica și rușinea, pentru că foarte mulți dintre oameni rulează în mintea sa, în subconștient, programul rușine, frică, vină. Să mergi după țelurile tale. Este o energie dată de toate tranzitele care se petrec în acest moment în Berbec și cu un soare în Berbec și cu o lună în Leu. Este nemaipomenit astăzi pentru toată lumea. S-ar putea să vedeți oameni în supermarket că dau din coate, că vor să fie primii la casa de marcat, că vă iau temir ce produs din mână. Deci atenție la aceste lucruri. Pentru alții dintre voi, este acel moment în care să vă activați propria voință, să înțelegeți că doar voi dețineți controlul asupra vieții voastre și nimeni altcineva și că dacă nu este așa, acolo este o problemă care trebuie remediată. Oh, ce carte frumoasă! Și să vă conectați cu animalele. Este o energie șamanică, pentru că am citit mai devreme ceva dintr-o carte care vorbește despre șamani. Animalele de putere și vindecarea. Vedeți că animalele trăiesc foarte organizat și, în fine, este un subiect și un topic destul de complex aici, însă știu locul, sunt foarte loiale scopului, cauzei, dar în egală măsură sunt și libere. Nu vorbesc despre animalele domestice unde se întâmplă și abuzuri, vorbesc despre regnul animal la nivel general, unde există o ordine. Despre asta este vorba astăzi, în ordine. Lucrurile trebuie puse în ordine. Se face ordine sau începe să se facă ordine în viața ta. Noi, prin ceea ce spunem, ce facem, ce gândim și ce simțim, începem să facem ordine în viața noastră. Să privim. Vedeți, unii dintre voi priviți către ceea ce vă doriți cu restricție sau dacă ați fost restricționați, nu ați putut vorbi cu cineva
pe o vibrație a numărului 20, sub arcana judecata, dar și grădina, vă puteți întâlni din întâmplare, acolo unde se aplică, cu cineva drag pentru a sta de vorbă. Din întâmplare, puteți afla niște vești din întâmplare sau este momentul să faceți voi ceva, să faceți apel la puterea voastră interioară, să faceți ceva pentru a elimina suferința din viața voastră, în cazul în care suferiți din vreo cauză anume. Și aici avem flexibilitate și este luna aceasta din Leu, care unora vă dă curaj, dar după cum spuneam, altora foarte mult orgoliu, să aveți grijă. Și aici vorbește această carte despre lucruri care par extreme. Da, lucrurile se desfășoară acum destul de ciudat la nivel de umanitate, dar ni se spune că până și această perioadă va trece. Noi trăim în cicluri. Se repetă, practic, cu ciclicitate aceleași lucruri la nivel de mental colectiv, până ce noi înțelegem că avem puterea să ne schimbăm viitorul. În acest moment, viitorul este foarte fluid. Se încearcă o direcționare anume către ceva anume, dar va conta cât de fermi suntem noi. Creierul să ne fie scut. Și o dorință care devine realitate. Sau continuă să faci ceea ce trebuie să faci pentru a putea avansa în ceea ce îți dorești în această viață. Pe de altă parte, dacă tu nu depui niciun mic efort pentru lucrurile pe care ți le dorești, dar să fie pentru binele suprem al tuturor, fără să încalci legile universale și liberul arbitru al nimănui, cum se pot îndeplini aceste dorințe dacă noi nu știm ce ne dorim? Sau de ce ne dorim? Pentru că aici este de fapt înțelepciunea. Și o poziție de putere. Sigur că da, pentru că luna este în Leu acolo și spune că poți lua astăzi atitudine, că poți iniția astăzi niște lucruri care îți pot întoarce reușite. Atât că trebuie să fii atent la cum te poziționezi în relație, în această dinamică a muncii de echipă. Poate unii dintre voi sunteți promovați la locul de muncă, poate alții dintre voi trebuie să dați un examen, să vă supuneți unui test, să aplicați pentru o poziție internă în companie sau acolo unde lucrați voi acum, pentru a avansa. Hai să vedem ce ne spune energia în relații. Avem 6 de monede, planul material, asul de cupe și planul emoțional, 7 de monede. La nivel de relații, dacă sunteți singuri, acest 6 de monede vă aduce oportunități în fiecare zi, de fiecare dată. Să schimbați lucrurile, să intrați în parteneriate. Atât că 6 de monede este dai și primești. Deci atenție la ce se întâmplă în interiorul vostru, pentru că undeva există un blocaj de care nu sunteți conștienți. Fie de natură mentală, fie de natură emoțională. Și acest lucru este direct responsabil pentru faptul că în acest moment sunteți singuri. Unii dintre voi vă doriți să fiți singuri și cumva această idee din subconștientul vostru vă blochează conștientul care spune, dar totuși aș vrea să am un parteneriat. 6 de monede vine aici cu modestie sau cu o apreciere corectă a lucrurilor. Dau și primesc. Cumva aceasta este energia casei a 6-a din astrologie, respectiv arhetipul fecioară. Poate fi cineva la locul de muncă, poate fi cineva care are legătură cu o zonă de curățenie, cu o zonă foarte administrativă, poate fi un specialist, poate fi un notar, poate fi un funcționar public care vă zâmbește astăzi și se uită la voi mai mieros, mai nostalgic, mai cu subînțeles. Pentru cei care sunteți în relații deja formate și pentru voi este aceeași chestie, rutina. Veți fi, poate unii dintre voi, foarte prinși în rutina voastră și unul dintre voi va dori să facă ceva, iar celălalt altceva. Nu intrați într-o luptă pentru putere. Este important în această zi, în această perioadă, să ajungeți la un comun acord, la un acord comun.
ce vrem noi. Asta va fi cheia succesului, pentru că dacă ce vreau eu nu coincide cu ce vrei tu, acolo apare un mic conflict. Încercați să vă înțelegeți, încercați să discutați, să faceți și așa, pentru că aceste lucruri vă ajută. Nu intrați în lupta pentru putere și nici în acea zonă de critică. Dacă de câte ori eu spun să mergem acolo, tu nu vrei. Încercați să vedeți care sunt motivele din spate și așa mai departe, să stați de vorbă cu blândețe, pentru că reușiți să depășiți provocările și ajungeți de la zi să vă înțelegeți mai bine cu partenerii voștri. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, această arcană vă spune că este inegalitate aici. Uite, că este inegalitate, că voi tot așteptați, dar într-o postură a celui care așteaptă. Adică cumva accept că am fost înfrânt. Iar pentru voi acea lună din Leu ar trebui să fie bine, dar de ce te aștept eu pe tine și nu mă aștepți tu pe mine? Sau de ce să te aștept eu pe tine? Dacă ai plecat, atunci eu mă apreciez pe mine și îmi văd de viața mea. Nu stau să aștept după cineva care nu-mi vede valoarea sau care mă condiționează în fel și chip. Cavalerul de cupe. Se întrevede o idilă pentru cei singuri, se întrevede. Asta nu înseamnă că se întâmplă dacă voi nu mergeți către aceste lucruri cu inima deschisă, dacă voi undeva doar doriți, doar așteptați și doar vă rugați. Cumva energia se mișcă atunci când noi o mișcăm. Exact așa funcționează lucrurile. Puteți primi complimente unii dintre voi, dar pentru care să vă simțiți rușinați. Sau vedeți că există un eveniment, există un drum pe care îl faceți, care poate are legătură cu instituțiile publice sau cineva să vă curteze pe mediile de socializare. Toate aceste lucruri sunt posibile aici. Pentru alții dintre voi parcă v-ar plăcea să revină cineva din trecutul vostru, chiar dacă a trecut mult timp de atunci. Sau, atenție că s-ar putea să existe o comparație între ceea ce vă doriți voi acum și cineva din trecut cu care ați mai fost, sau vreo fostă dragoste, vreo fostă iubire din tinerețe, și atunci lucrurile se complică puțin pentru că fiecare este unic. Doi oameni nu seamănă unul cu celălalt. Pentru cei care sunteți în parteneriate deja, aduce vouă o reușită. Să faceți niște lucruri, să faceți o călătorie, să faceți niște planuri de ieșire în oraș, să faceți niște planuri care au legătură cu viața voastră de familie și la nivel administrativ, dar și la nivel emoțional. Veți vedea că în această zi există această ușoară tensiune și luptă pentru putere, poate, sau fiți atenți să nu intrați acolo. Cumva fiecare știe locul în familie și dacă ne băgăm în zona celuilalt, s-ar putea să apară aceste provocări. Încercați să vă înțelegeți partenerul sau spuneți partenerului, pentru că nu vă citește gândul: uite, asta este ceea ce mă apasă, voi să înțelegeți partenerul, să vedeți ce îl apasă, pentru că ajungeți la un numitor comun. Despre asta este ziua. Să încercați să ajungeți la un numitor comun și veți vedea o surpriză fenomenală, cum, uite, dintr-o dată ce bine ne înțelegem. Aceste lucruri sunt posibile. Iar pentru voi, cei care v-ați despărțit, aici cineva, să știți că își menține poziția de putere. Cumva persoana respectivă este pe un alt drum, dar se uită către voi, în sensul că nu va uita cineva anume, însă în egală măsură în această perioadă, fie persoana aceasta este rănită și orgolioasă, fie este supărată, fie pur și simplu are alte angajamente care nu țin de voi înșivă. Poate fi o altă relație pe care o are această persoană, însă atenție că dacă are o altă relație, este și flexibilă această persoană să jongleze, pentru că luna este în Leu și voi cumva le hrăniți orgoliul. Atenție! Și magicianul, o zi pentru manifestare. Manifestarea poate veni din orice direcție și în orice sens vă doriți. Dacă vă doriți pe cineva nou în viața voastră, acest lucru este posibil. Atenție la ce v-am spus, atenție la ce credințe aveți, pentru că acelea sunt motivul pentru care ceva nu se întâmplă. Pentru cei care sunteți în cuplu, armonia și înțelegerea vine din noi, din cuplu, din echipă, din spirit de echipă. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, exact cum spuneam, există posibilitatea de revenire a cuiva, dar atenție că este o putere de poziție aici. Intrați în luptă și dacă vă doriți să se întoarcă cineva, important va fi să
Fiți flexibili, să știți unde, cum și în ce fel să cedați sau să lăsați de la voi. Sau atenție că ceea ce emiteți voi în acest moment este, îți arăt eu ție, sau trebuie să-ți demonstrezi ceva. Sunt lucruri de luat în calcul aici. Să vedem mai departe ce mai poate apărea în zona relațiilor. Pace, liniște și armonie. Este o zi prin care să cugetăm, să ne folosim discernământul, pentru că lucrurile se pot întâmpla frumos pentru noi, bine pentru noi, atâta vreme cât noi inițiem acest bine și emitem acest bine. Bază solidă, fundație solidă, pe ce stau, ce vreau, de unde vine această dorință. Pentru cei care sunteți singuri, există nesiguranță aici. Vreau să am pe cineva care să mă ajute, vreau să am jumătatea mea. Nu există jumătatea mea, există un alt întreg. Să vină un alt întreg care să știe ce are de făcut, să fie echilibrată emoțional, să se vindece pe sine, să nu vină cu nevoi, etc. Pentru că așa funcționează un cuplu. Când noi ne ducem incompleți într-un cuplu, de acolo iese dezastru de obicei. Pentru alții dintre voi, vă doriți o familie și o puteți avea. Atenție la lucrurile către care vă uitați și la ce este în subconștientul vostru pentru că aia manifestați acum. Există un blocaj. Există un blocaj. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, vorba dulce mult aduce și asta va sta la baza acestei zile pentru voi. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, poate exista o împăcare. Dacă ați fost o familie unită cândva, atât că s-ar mai putea pentru alții dintre voi ca persoana la care vă gândiți voi să fie într-o altă familie și voi, de fapt, să vă uitați, dar către acest puf care zboară și niciodată nu poate fi conținut. Adică să vă doriți ceva care este practic nerealizabil, să vă uitați după un ideal, după un vis anume, dar acel lucru să fie doar la nivel de imaginație și nimic mai mult. Și aici avem lasting, adică dorință, pasiune. Lucruri care sunt interzise, oameni care nu își iau niciun fel de angajament sau energie sexuală. Pentru cei care sunteți singuri, s-ar putea să aveți succes, voi să fiți atrăgători, dar să atrageți oameni care nu au o bază solidă, care își doresc aventuri de noapte, care își doresc lucruri de moment și atunci voi să fiți axați pe zona aceasta de relație, dar în acest moment cumva să atrageți alt gen de oameni și atenție că acolo este o frică, o vină și o rușine care vă pune pe voi față în față cu acest gen de oameni. Există în voi o barieră. Poate sunt blocaje la nivel de sexualitate, poate, nu știu, din copilărie ați fost cumva programați, ați fost cumva învățați de părinții voștri că nu trebuie să ajungeți înainte de căsătorie într-o relație cu cineva sau sunt chestiuni legate de această zonă sexuală care v-au fost transmise și care cumva contribuie la viața voastră din acest moment prezent fără ca voi să vă dați seama. Pentru cei care sunteți în parteneriate deja, unii dintre voi s-ar putea să aveți această discuție despre zona sexuală sau despre a nu-mi lua un angajament ferm sau ai spus că facem ceva și nu te-ai ținut de cuvânt, ai spus că mergem acolo și nu s-a întâmplat asta, ai spus că ieși mai mult în oraș, dar noi stăm mai mult în casă. Vorba dulce mult aduce și puteți ajunge la o concluzie, puteți ajunge la pace, armonie, puteți ieși, vă puteți înțelege în această perioadă. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, vedeți, această persoană se uită cu pasiune la voi, râvnește la voi. Da, da, cineva se uită aici și parcă v-ar mai strânge odată în brațe. Dar la bază, aici, este această dorință arzătoare la nivel de instinct primar, de a mai fi cu tine odată, dar la bază, energia relației nu este aceea a cavalerului de cupe, a emoțiilor, a sufletului. Este o pasiune arzătoare, mistuitoare, dar care se stinge repede pentru că este energie de foc. Și arcașul, direct la țintă. Pentru alții dintre voi trebuie să fiți mai atenți la lucrurile pe care vi le doriți sau să fiți un pic atenți la starea voastră de spirit astăzi, pentru că s-ar putea să se întâmple niște lucruri și ulterior să spuneți cum am ajuns aici. Pentru că v-ați dorit și nu v-ați dat seama. Pentru alții dintre voi trebuie să fiți mai preciși, mai coerenți în articularea dorințelor, în gândurile voastre, în ceea ce vă doriți, pentru că, nefiind-vă clar,
se împrăștie așa gândurile voastre în univers și vin tot soiul de evenimente, situații către voi, dar care nu sunt împlinirea dorințelor voastre. Voi rămâneți în continuare uitându-vă către ceva anume, fără să vă dați seama de ce lucrurile nu vi se întâmplă. Fie sunteți foarte rigizi în anumite abordări și această carte vă spune că trebuie să fiți mai flexibili, să lăsați lucrurile să se întâmple, să fiți mai axați pe voi înșivă, să vă dezvoltați voi pentru că lucrurile se întâmplă, fie există atașament și obsesie și cumva nu știu ce să fac fără tine, îmi displace că nu am o relație. Nu este plăcută singurătatea, dar în egală măsură este și foarte mult atașament acolo, pentru că noi singuri ne naștem, singuri plecăm. La nivel de plan material, lucrurile par să meargă bine. Asul de cupe spune că ceva se îndeplinește pentru voi aici, că aveți o reușită, respirați ușurați, nu știu, găsiți banii de care aveți nevoie pentru anumite lucruri. Unii dintre voi obțineți o amânare, pentru alții dintre voi se rezolvă o situație la locul de muncă, pentru alții dintre voi ceva ce tot sperați. Da? Se poate îndeplini aici, se întrezărește o nouă oportunitate, un nou loc de muncă, o nouă ofertă de serviciu care vă dă mai multă putere, poate fi o promovare și aceste lucruri sunt de bun augur pentru voi. Doar că va trebui să depuneți un efort considerabil pentru a obține ceea ce vă doriți unii dintre voi. Pajul de bâte. Pajul de bâte vine cu curaj și determinare, cu acțiune, practic. Să trecem de la etapa de gând la cea de faptă. Cam asta spune acest plan material pentru voi astăzi aici. Pentru alții dintre voi, dacă aveți, după cum spuneam la începutul etalării, chestiuni legale, este nevoie de cineva care să lupte aici pentru voi, este nevoie de încredere foarte multă în cineva, pentru că în acest moment voi nu puteți face ceva. Dacă voi nu puteți face ceva pentru că are gura acoperită, și vorba aceea am avut-o și noi o perioadă, discernământul, gândirea rațională și logică vă scapă dintr-un impas. Pentru alții dintre voi, copiii voștri au o reușită, o mare reușită, un concurs câștigat, un examen, discutați, ajung la o concluzie, știu ce vor, pe ce cale vor să meargă. 6 de spade, o soluție care apare. Pentru unii dintre voi s-ar putea să vă displacă ceva în această zonă financiară. Voi să vă doriți ceva, dar pentru moment situația să rămână exact așa cum este. Asta nu înseamnă că nu veți obține ceea ce vă doriți. Nu vă dați bătuți, nu este doar timpul perfect pentru asta. Sau vi se oferă o altă șansă, ceva mai bun vă așteaptă dacă cumva voi în acest moment vreți să faceți ceva și nu vă iese, nu reușiți. Mai aveți un pic de răbdare pentru că dacă vă lăsați conduși de acea lună în leu, este foarte bine, pentru că este și energie de copil care nu-l știe pe nu și materializează. Dar copiii nu materializează din discernământ. Până pe la 12 ani, așa, ei nu prea înțeleg binele și răul. Ei fac pur și simplu lucruri. Mai ales că avem și energia berbecului activă acum. Vreau neapărat să reușesc ceva. Da, dar trebuie să iei în calcul foarte multe lucruri aici. Așteaptă, fă de la zi la zi sau mergi încet către ceea ce îți dorești. Și diavolul. Vreau să fiu faimos. Pentru alții dintre voi vreți să scăpați de un loc de muncă, vreau neapărat să reușesc, vreau neapărat să promovez și puteți, este casa a 10-a din astrologie pe care o guvernează Saturn. Pentru unii dintre voi, dacă ați fost neîndreptățiți, au existat înșelăciuni, fraude, etc., veți reuși să ieșiți de aici, dar trebuie să aveți anduranță, curaj. Pentru alții dintre voi, să permiteți acestei perioade să se desfășoare, pentru că energia se schimbă și vine momentul oportun pentru ca voi să materializați, să vă curățați numele, renumele, prestigiul. Pentru alții dintre voi este o promovare. Este un angajament ferm pe care îl luați, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o mică dispută cu un șef, o șefă, dar de care scăpați, fie de șef sau de șefă, fie de dispută.
Și pajul de monede. Vedeți? Aceasta este energia berbecului care vrea repede și aici este energia taurului. Și Jupiter face acolo aspect tensionat cu luna din leu. Exact așa putem să ne uităm la aceste cărți. Leul și taurul. Tu vrei, dar stai puțin, că dacă tu vrei prea repede, s-ar putea să se zguduie lucrurile, să vrei să faci ceva, să pleci într-o călătorie, să-ți uiți biletele acasă, să nu-ți fi împachetat tot ce trebuie la tine, etc. Graba strică treaba, cam așa spune această zi. Lasă creierul să-ți fie scut. Uită-te la toate aspectele pentru că până la urma urmei reușești. Până la urma urmei tu ajungi acolo unde ți este ție potrivit acum. Confort. Mai durează o perioadă sau Jupiter spune că, da, există, știți, curba lui Gauss, există așa un vârf de munte în care mă urc, dar după trebuie să și cobor de acolo. Sau ai grijă cât de sus urci, pentru că după s-ar putea să cazi mai rău, să te doară mai tare. Fix această energie este aici. Luați lucrurile pas cu pas, pentru că dacă obțineți ceva acum, vă veți bucura și va fi o bucurie de moment. Dar pe termen lung s-ar putea să vă displacă. Și ceva se deblochează pentru tine în zona financiară și este extraordinar de bine. În zona aceasta a planului emoțional avem un 7 de monede, energia discernământului. Da, tu poți investi în foarte multe lucruri sau mai ai un pic de răbdare să vezi ce se întâmplă înainte de a acționa. La nivel de sănătate, atenție la splină și ficat, atenție la dureri de stomac. Să vedem mai departe. Ai tot timpul din lume să te hotărăști, îți spune această energie. Și poate fi arhetipul lui Chiron care s-a trezit singur pe lume, dar până la urma urmei a avut parte de protecție și a găsit locul. Exact așa va fi și pentru voi. Această zi, această săptămână vă veți găsi locul și veți ști de ce unele lucruri se întâmplă sub o anumită formă. Veți ști către ce să vă îndreptați. 8 de cupe. Veți părăsi o situație stresantă, iar pentru cei care nu mai aveți răbdare acum să așteptați niște lucruri, uite că până la urma urmei situația progresează, veți avansa într-o direcție anume. 6 de bâte și veți avea succes, dar atenție din nou la acest succes, această carte de ego, pentru că este fix o carte de leu. Atenție ce vă doriți. În ce mașină vă urcați? 9 de cupe. Până la urma urmei veți obține ceea ce vă doriți. Este extraordinar de bună energia, să știți. Pentru unii dintre voi este o terapie medicală, pentru alții dintre voi este o reparație la mașină, pentru alții dintre voi este progres, este avansare. Ceva ce-mi doresc, ce am așteptat foarte mult timp, acum se întâmplă și se materializează. Mai repede decât crezi tu. Dar acest repede din nou este activat de voi și de conștiința voastră. Anul acesta. Da, este un termen destul de mare, dar anul acesta avem nodul nord în Berbec și nodul sud în Balanță. Și avem pe 25 eclipsa din Balanță de lună și vom avea pe 8 aprilie eclipsă de soare în Berbec. Se activează nodurile. Deci sunt schimbări majore. Le vedem toți atunci când este timpul perfect sau atunci când facem ceva pentru asta. Și trebuie să lăsăm câteodată de la noi, să luptăm mai mult câteodată pentru că s-ar putea să stăm prea mult în zona de confort. Trebuie doar să ne înțelegem, să ne cunoaștem. Talismanele. Mi-a sărit din bol un H. Harmony. Armonie. Atenție la deshidratare astăzi. Liniște. Când apare judecata, trebuie să respirăm și să ne gândim la lucrurile care ne blochează. Pentru că dacă nu ni se întâmplă niște lucruri, sunt cu un sens. Înțelegem mai târziu și atunci când ne uităm înapoi, spunem, oh, cât timp am avut la dispoziție sau cât timp am mirosit crezând ceva anume. Pentru alții dintre voi sunt niște tratamente, uite, pentru inimă poate, sau atenție la starea voastră emoțională în aceste zile. Te iubesc, aici este vorba despre iubirea de sine, sau eu te iubesc, tu de ce nu vii? Pentru că încă trebuie să se uite. Absolvent, casa a noua, chestiuni legate de străinătate, chestiuni legale care se rezolvă.
se pot rezolva. Trebuie să vă liniștiți doar, pentru că altfel emiteți emoții negative care vă bagă mai tare în provocări. Stomacul, microbiomul, încrederea în voi înși vă trebuie să fie activată. Iubirea de sine trebuie activată. Pentru alții dintre voi, atenție la microbiom, atenție la zona bazinului, bazinul, nervul sciatic, bazinul. Pentru alții dintre voi este o terapie aici. Sau feriți-vă de calmante. Nu luați calmante dacă nu vă sunt prescrise. Uite, liniștiți-vă pentru că situația se schimbă. Aveți parte de abundență unii dintre voi aici. Atât că lucrurile vin către noi cu măsură. Ești constanta mea și favoritul meu. Pentru unii dintre voi, cineva nu s-a dat bătut. Nu se dă bătut. În continuare își dorește să vă vadă sau în continuare își dorește pasiune. Uite, niște analize medicale poate pentru unii dintre voi, endoscopii, ceva legat de stomac, de colon, atenție la flora bacteriană, atenție la dulciuri, atenție la paraziți intestinali, pentru alții dintre voi, atenție la insulină. Unii dintre voi trebuie să vă temperați puțin, să aveți mai mult echilibru. Aici este o călătorie pe care o faceți, pe care o puteți face. Sunteți invitați unii dintre voi la un eveniment special, iar pentru alții dintre voi cineva care locuiește, uite, în străinătate, vă poate vizita. Acest talisman ne urmărește de ceva zile, sunt foarte ușor de distras. Persoanele la care vă gândiți voi, unii dintre voi acum, se ocupă de niște lucruri, au mentalul, mintea, atenția îndreptată către altceva în acest moment, către niște lucruri pe care vor să le facă, către distracții unii dintre ei, către lucruri pasagere, efemere și atunci nu este chiar o energie în vibrație înaltă, mai degrabă sunteți feriți. Alții dintre voi veți avea o bucurie fantastică. Voi, copiii voștri, dacă aveți copii, voi și copiii voștri, voi alături de copiii voștri, veți avea parte de un eveniment, de o ieșire la un teatru, uite, de ceva, un eveniment, o nuntă, un botez. Anul acesta primiți o invitație, e ceva foarte bun și veți aștepta acest eveniment. Uite, pentru alții dintre voi este această pasiune și vedeți aici este o legătură karmică, pasională, sexuală. Atenție pentru că acolo nu este iubire, sunt două lucruri diferite. Pentru alții dintre voi, atenție mai multă la sănătate și la zaharuri. Trebuie să dozați ceva. Din nou această idee de termin, niște studii, ies dintr-o situație, pot începe ceva nou și aici am armonie, am pianul, am o altă frecvență. Pentru alții dintre voi poate sunteți în această industrie muzicală și puteți fi promovați, iar pentru alții dintre voi, chiar dacă voi aveți impresia că nu vă pricepeți la ceva anume, este important să aveți mai mult curaj pentru că puteți învăța. Nimeni nu s-a născut învățat. Și aici avem Capricornul, uite, diavolul, această reușită în relații sau această idee de tradiție, este și rigurozitate și încăpățânare pe de o parte și o idee fixă căreia nu-i dau drumul și atunci trebuie să fiu un pic mai flexibil. Numărul 4, da, pătratul, cele 4 ziduri, vreau să fie ordine și disciplină, vreau să se întâmple doar așa și așa. Trebuie să fim mai flexibili. Pentru alții dintre voi, rutina s-ar putea să vă fi copleșit. Aici avem inițialele J, I și H. Uite, cineva vă salută, primiți o vizită în casă. Sau pentru alții dintre voi foarte tradițional așa, sau cineva cu care ați avut o familie, o relație foarte lungă, foarte serioasă, vă salută. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fiți nemulțumiți de niște reguli, de modalitatea în care se desfășoară niște lucruri și atunci dacă nu vă place ceva, dacă vă displace complet, să ieșiți de acolo. O bucurie pe care o puteți avea. Jupiter în casa 4-a spune că am o casă mare, dar pentru a avea o casă mare este și greu de întreținut o casă mare și atunci, știți vorba, casa mică ține familia unită? Așa este energia aici. Ia lucrurile pas cu pas și din aproape în aproape îți vei da seama că
ești norocos, ești binecuvântat și că, uite, lucrurile totuși se întâmplă așa cum ai tu nevoie. Ziua de joi poate fi importantă, luna aprilie, când se petrece eclipsa. Luna aprilie, când se petrece eclipsa, aduce schimbări foarte multe. Voi încerca să fac un clip separat, pentru că aceste două eclipse au o încărcătură vibrațională foarte importantă. Vă urez tuturor să aveți o zi minunată, să fiți iubiți, sănătoși, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!